Salutare! Numele meu este Adina Mocanu și fac parte din echipa de redacție a revistei Prăvălia Culturală. Înainte de a vă citi un fragment dintr-o carte care m-a marcat, aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre echipa din spatele revistei Prăvălia Culturală. Am început acest proiect acum 3 ani, un proiect destul de nou, însă revista a apărut acum 15 ani. A fost o idee a lui Cornel Mihai Ungureanu împreună cu Xenia Negrea. Și bineînțeles mulți alți colaboratori. Însă acum 3 ani au fost schimbări în echipă și din echipa veche a rămas doar Xenia Negrea, cu care am continuat să avem întâlniri periodice și să aducem oameni noi în această echipă. Așa a apărut și Daniela Hendea și Medea Iancu, care ne-au fost în primul rând prietene de bază, iar apoi fiecare s-a ocupat de o rubrică. Bineînțeles și Xavier Muntoliu Pauli, care ne-a ajutat să promovăm și să aducem cultura catalană, cultura și literatura catalană pe paginile acestei reviste. Aș vrea să le mulțumesc colegilor mele, cum am mai menționat anterior, Xeniei Negrea, Danielei Hendea și Medeei Iancu pentru colaborare, pentru sprijin, solidaritate și faptul că dintr-un joc pe chat a ieșit acest mic recital, lectură, pe care l-ați putut asculta de-a lungul acestor 2 zile. Sunt recunoscătoare și în special mulțumită de faptul că Prăvălia continua să existe și mă bucur tare mult că avem oportunitatea de a ne întâlni periodic, chiar dacă în ultimul timp fiecare dintre noi am avut o altă dinamică, însă sunt extraordinar de mulțumită de faptul că avem un spațiu în care putem să dezbatem, avem un spațiu în care putem să schimbăm idei. Nu aș vrea să vă mai rețin atenția mult timp, așa că mi-ar plăcea să vă citesc un fragment dintr-o carte care pe mine m-a marcat, mai ales că am recitit-o acum câteva luni, atunci când am fost în spital. Ceea ce m-a făcut, pe de-o parte, să mă regândesc și să-mi regândesc un pic viața, să zicem, înainte de a avea această intervenție. Și pasajul la care am rămas în acea zi, aș vrea să fie un moment în care putem să ne gândim la micile detalii. Cartea se numește Dumnezeul lucrurilor mărunte, de Arundhati Roy, tradusă de Luana Stoica și apărută în colecția Humanitas Fiction. Așa că fragmentul sună în felul următor. De la fereastra sufrageriei la care stătea, cu vântul în păr, Rahel putea vedea ploaia răpăind pe acoperișul de tablă ruginită al clădirii care fusese cândva fabrica de murături a bunicii ei. Murături și conserve paradis. Se afla între casă și râu. Obișnuiau să facă murături, sucuri acidulate de fructe, dulcețuri, praf de curii și ananas conservat și dulceață de banane ilegal. Fusese doar proscrisă de OPA, Organizația Produselor Alimentare,
deoarece, conform specificațiilor lor, nu era nici dulceață, nici jeleu. Prea subțire pentru jeleu, prea groasă pentru o dulceață. O consistență ambiguă, inclasificabilă, spuseră ei. Conform scriptelor lor, privind acum în urmă, lui Rahel îi se părea că această dificultate cu clasificarea întâmpinată de familia ei depășea cu mult problema dulceață-jeleu. Poate Amu, Esta și cu ea erau cei mai răi transgresori. Dar nu erau numai ei, mai erau și alții. Cu toții încălcaseră regulile. Trecuseră cu toții în teritoriu interzis. Umblaseră cu toții la legile care stabilau cine trebuia iubit și cum și cât de multe. Legile care făceau buniciile bunici, unchii unchi, mamele mame, verișoarele verișoare, dulceața dulceață și jeleu jeleu. A existat o vreme când unchii deveneau tați, mamele iubite, iar verișoarele mureau și erau înmormântate. A existat o vreme când inimaginabilul a devenit imaginabil, iar imposibilul s-a întâmplat în realitate. Așa că vă doresc și vouă ca imposibilul să se transforme în realitate. O zi frumoasă!